moșul și baba în pat și la un moment dat moșul se ridică să plece undeva. Da. Și baba zice, da, unde te duci? Zice moșul, mă duc în bucătărie să iau o lingurucă de zahăr. Zice baba, nu-i bai, dă-mi și mie o înghețată. Zice moșul, ți-aduc. Zice baba, dar nu scrii, că-i uitam. Dar pe cum să uit că-s cu mâna pe clață, ea acum sunt în bucătărie și când mai face moșul un pas, zice baba, și din tubul ăla de ciocolată storce rotă, așa, ciocolată pe înghețată. Da. Zice, bine, dar scrieți, că-i uitați. Cum să uiți și trâncește moșul ușa, intră în bucătărie, zice baba, nu și-o scris. Nu. A uitat. Trece o jumătate de oră și apare moșul așa victorios, într-o mână cu o slănină, în aia altă cu o pâine. Zice baba, vezi că ai uitat? Spusuțan că ai uitat? Zice moșul, ce dracu am uitat? La care baba zice, cum ce ai uitat? Ceapa! Moșul și baba în pat.